Bun găsit, dragilor! Tehnologia de la Tesla a demonstrat încă o dată că o mașină poate conduce singură kilometri în șir. Cum se conduce singură o mașină Tesla între San Francisco și Los Angeles? Și vorbim de foarte mulți kilometri. Pentru șoferii care parcurg frecvent distanțe mari, perspectiva unui automobil care poate conduce complet autonom la drum lung a rămas de domeniul science fiction-ului, nu și în ziua de astăzi. Producătorul de automobile electrice Tesla și al companiei de zboruri spațiale comerciale SpaceX, carismaticul Elon Musk, a anunțat că bolizii de lux modelul S au primit upgrade-urile software ce permit computerului de bord să preia complet controlul vehiculului în anumite situații, respectiv pe drumurile importante, cum ar fi autostrăzile. Imaginați-vă că nu mai puneți mâna pe volan sau dormiți în spate, dar au și făcut videouri de genul acesta, deși nu este recomandabil de companie. Musk a ținut să sublinieze că update-ul de software și nu intervenția unui mecanic va binecuvânta acest model S Tesla cu funcția de autopilot full. Unii experți din industria auto avertizează însă că o astfel de tehnologie ar putea fi ilegală, iar clienții de la Tesla care o vor folosi, adică noul update, ar putea încălca astfel regulile de circulație, dar și siguranța pe șosea. Există un motiv pentru alți producători auto că nu au făcut deja asta, dar cu timpul, ușor, au făcut-o și ei, cum ar fi Mercedes-Benz-ul care au Distronic-ul și așa mai departe. Multe mașini în zilele noastre au pilot full. În cel mai bun caz, legea este neclară. Dacă ți asumi așa ceva ca șofer, roagă-te să nu se întâmple nimic rău, adică să nu se defecteze vreun senzor sau ceva, Doamne ferește. Principala problemă referitor la legiferarea automobilului robotizat se referă la răspunderea în fața legii în caz de accident. Dacă are loc o greșeală sau o eroare, cine este responsabil? Posesorul automobilului sau compania care l-a produs și l-a programat? Pentru moment, aceste întrebări rămân fără răspuns. Mașina deșteaptă, adică câteva state americane au legiferat deja autovehiculele autonome, însă legile respective se referă strict la testarea noilor tehnologii, nu la utilizarea lor de către populație. Purtătorul de cuvânt al celor de la Tesla, Alexis Gorgeson, a declarat că nicio componentă a sistemului de autopilot dezvoltat de companie nu se află în conflict cu vreo reglementare în vigoare. Sistemul a fost gândit pentru a fi folosit de un conducător auto lucid, atent, care poate interveni oricând pentru a evita un incident neplăcut. Nu încercăm să scăpăm de pilot, ci să-l degrevăm de gesturile monotone, repetitive, pentru a se putea concentra pe lucruri mai importante, declara Alexis. Există deja în circulație anumite automobile care pot conduce automat pe autostrăzi, de la producători precum Mercedes-Benz, Infiniti sau Honda. Companiile s-au asigurat însă că șoferul are în permanență mâinile pe volan, astfel încât mașina să nu devină niciodată complet autonomă. Astfel de aspecte care țin de legislație pare să fie principalul obstacol în calea automobilului complet robotizat, iar vârful de lans, acele companii care forțează nota pentru a aduce mașina viitorului mai aproape de realitate, este Silicon Valley. Directorul diviziei de mașini care conduc autonom de la Google, Chris Armstrong, a declarat în luna ianuarie că, la salonul auto de la Detroit, gigantul Mountain View nu consideră că există vreun obstacol legal în calea autoturismului inteligent, atâta timp cât modelele care ajung pe piață respectă toate standardele de siguranță și trec cu bine examenul crash testelor. Musk a povestit că Tesla a testat autopilotul pe drumurile dintre San Francisco și Seattle, piloții companiei ajungând la concluzia că mașinile pot naviga singure pe majoritatea rutelor de pe coasta de vest a Statelor Unite. Dacă posibilitatea de a se bucura de peisaje în timp ce mașina conduce singură automat de-a lungul țărmului la apusul soarelui nu îi trezește interesul celui mai sceptic dintre consumatori, atunci aducem în atenție o altă noutate, parcă desprinsă din filmele science fiction, care va schimba cu totul viața conducătorului auto. După acel update, aceste automobile Tesla lasă pasagerii la destinație neatingând volanul. Indiferent de succesul inițiativei Tesla, un lucru este clar. Noua tehnologie de la Tesla autopilot salvează deja proprietarii de accidente. Odată cu lansarea versiunii 8 a actualizării software-ului Tesla, producătorul auto a anunțat o nouă tehnologie de procesare radar care a fost direct împinsă în aer către toate vehiculele sale echipate cu hardware-ul autopilot din prima generație.
Tesla a colaborat cu furnizorul său Radar Bosch pentru a obține șoferi modernizați și accesul la intrarea brută de la antena radar de pe vehiculele sale modelul S și X pentru a construi propria prelucrare a datelor. Aceasta a permis ca Tesla să împingă noi caracteristici de siguranță, iar proprietarii mașinilor Tesla deja raportează că sistemul i-a ajutat să evite multe alte accidente. Mai pe scurt, autopilotul evită accidentul, îți pune frână, ocolește, pur și simplu o face singură. Asta înseamnă tehnologia din 2021. Compania Tesla Motors a lansat pe internet videoclipuri scurte în care ne arată cum funcționează sistemul autopilot care este instalat pe automobilele sale, modelul S și modelul X. După cum bine se vede și în imagini, nu avem doar ocazia să vedem că mașina se deplasează fără intervenția șoferului, ci și se vede în trafic și în mediul înconjurător. Automobilele care se mișcă pe contrasens sau pietonii sunt marcați cu o culoare verde de către autopilot. Toate obiectele statice, inclusiv și mașinile care nu se mișcă, au un contur de culoare albastră. Senzorii par să fie mult prea dezvoltați. În același timp, semnele de circulație sunt recunoscute de autopilot prin culorile lor violete. De asemenea, sistemul este atât de inteligent încât poate vedea până unde se extinde carosabilul în lățime, dar și poate delimita corect marcajele rutiere. Mașina Tesla în regim autonom de condus reduc viteza când se apropie de un pieton. Ajuns la destinație, autopilotul singur găsește un loc de parcare și poziționează mașina acolo singură. Deci nici măcar parcarea laterală nu mai trebuie să o înveți, pentru că robotizarea de la Tesla ți-o va parca singură. Există și lovituri pentru Elon Musk și cei care lovesc în Elon Musk spun că sistemul de la mașinile Tesla poate fi și el păcălit. Haideți să vedem împreună cum. Sistemul de autopilot poate fi păcălit pentru ca Tesla să circule fără șofer. Inginerii de la Consumer Reports au făcut dezvăluirea după ce au testat trucul. Elon Musk spune că sistemul de autopilot de pe Tesla este de 10 ori mai sigur. Dacă SpaceX l-a făcut fericit pe Elon Musk zilele acestea, ei bine, cei de la Tesla, în schimb, îi dă dureri de cap. După accidentul teribil de săptămâna trecută, experții au descoperit că sistemul de autopilot Tesla mai poate fi și el păcălit uneori. Inginerii de la Consumer Reports au reușit să păcălească sistemul autopilot. În mod normal, el ar trebui să funcționeze, doar dacă există o persoană pe locul șoferului care să poată interveni în orice moment. În realitate însă nu este chiar așa. Inginerii au luat mașina Tesla, au dus-o pe un circuit închis și au programat-o să se plimbe, deși nu era nimeni la volan. Practic au trecut peste sistemul de protecție. Această dezvăluire vine în cel mai prost moment, o dezvăluire care poate afecta serios Tesla în condițiile în care weekendul trecut a avut loc și un accident grav în Texas. O mașină Tesla s-a izbit de un copac și două persoane și-au pierdut viața. Poliția a suspectat că nu se afla nimeni la volan. Totuși, investigația a dezvăluit că mașina nu avea sistemul de autopilot instalat și nu ar fi putut fi activat chiar dacă exista. Asta pentru că drumul nu era marcat, condiție care este obligatorie pentru autopilot. Deci, practic, accidentul a fost făcut în mâinile lor. Compania spune că acum funcția de autopilot oferă de 10 ori mai puține șanse de accident în comparație cu o mașină tradițională. Însă Tesla mai are de muncit până când va convinge consumatorii cu sistemul de autopilot. Și acum vin și știrile, stați liniștiți, pentru că doi oameni au murit într-un accident cu o mașină Tesla pe pilot automat. Mașina a ieșit pur și simplu de pe șosea, a lovit un copac și a izbucnit în flăcări. Circula cu viteză mare și nu a reușit să ia corect o curbă. 4 ore le-a luat pompierilor să stingă focul, după care au găsit trupurile a doi bărbați. Unul dintre ei era în față pe scaunul pasagerului, celălalt era pe bancheta din spate. Autoritățile americane au deschis 27 de investigații cu privire la accidentele în care au fost implicate vehicule Tesla. Acest nou accident vine într-un moment în care compania se pregătește să lanseze un software actualizat de conducere complet automată. Zilele trecute, Elon Musk a împărtășit pe Twitter că rezultatul unui raport ar demonstra că mașinile lui Tesla pe pilot automat au un risc de 10 ori mai mic decât un accident cu un vehicul normal. Șoferul unui autoturism Tesla pe pilot automat a fost surprins dormind la volan în trafic. Un bărbat din Illinois, în vârstă de 38 de ani, a fost oprit în trafic duminică după ce un polițist l-a văzut dormind la volanul unei mașini Tesla din 2019 care mergea pe pilot automat.
Când un polițist l-a oprit în apropierea limitei dintre Wisconsin și Illinois, acesta a văzut că șoferul era culcat și nu se uita la drum, se spune într-un comunicat potrivit televiziunii CNN. Polițistul a urmărit mașina Tesla pe o distanță de aproximativ 3 km cu girofarul și sirena activate înainte ca șoferul să-și dea seama că este vizat. Te-am urmărit de vreo 2 mile și dormeai. Se poate auzi pe înregistrarea camerei polițistului. M-am uitat la tine și aveai ochii închiși. Înțeleg că ai pilot automat, dar dacă s-ar întâmpla ceva ce nu ai fi capabil să iei decizia de a te opri? Tot pe înregistrarea camerei, șoferul este surprins, spunând de mai multe ori că era obosit, dar nu dormea. El a mai spus că se îndrepta spre serviciu atunci când a fost oprit. Polițiștii i-au dat șoferului o amendă pentru conducerea neatentă și au dispus remorcarea autoturismului Tesla sub pretextul că șoferul nu poate opera vehiculul. Funcția de autopilot din modelele Tesla poate fi păcălită, iar funcția mașinilor este un sistem avansat de asistență pentru șofer despre care producătorul spune că sporește siguranța și confortul pentru cel aflat în spatele volanului, dar nu și lăsat liber. Inginerii Consumer Reports vor să vadă cum pot folosi funcția autopilot pe modelul lor Tesla, fără ca o persoană să se afle pe scaunul șoferului. În cadrul evaluării noastre sistemului, nu doar că nu s-a asigurat dacă șoferul este atent la drum, dar nici măcar nu și-a dat seama dacă se află o persoană pe scaunul șoferului. Jake Fisher și Kelly Funkhauser, managerul programului de testare a interferențelor pentru vehicule, au scos modelul Tesla de test pe circuit. Fisher s-a urcat la volan peste centura de siguranță cuplată, iar Funkhauser a urcat în spate. Fisher a activat autopilotul când mașina rula pe circuitul cu marcaje, apoi a setat viteza de deplasare la zero, iar automobilul s-a oprit. Apoi Fisher a agățat de volan un lanț cântărit care să simuleze greutatea mâinilor șoferului și a trecut pe scaunul pasagerului fără să deschidă ușile, pentru că asta ar fi dezactivat funcția autopilot. Folosind maneta din dreapta volanului, Fisher a reușit apoi să pornească și să oprească mașina de mai multe ori fără să se afle la volan. Mașina s-a deplasat de mai multe ori pe circuit fără să observe că nu există un șofer la volan, că un om nu atingea volanul sau că nu există greutate pe scaunul șoferului, mai declara Fisher. Activarea funcției autopilot și a altor sisteme de asistență despre care Tesla spune că oferă experiența condusului autonom nu fac mașina să fie autonomă. În acest moment nu există autovehicule complet autonome pe piață, mai arăta revista Consumer Reports. Experimentul a avut loc în contextul accidentului petrecut zilele trecute în Texas, care a implicat o Tesla modelul S din 2019. Accidentul a fost soldat cu 2 morți, o persoană aflată pe scaunul pasagerului și încă una pe bancheta din spate, iar poliția crede că nu se afla nimeni la volan. Șeful de la Tesla, Elon Musk, declara că datele recuperate până acum arată că funcția autopilot nu era activată la momentul coliziunii. Mai mult, funcția autopilot trebuie să detecteze marcaje rutiere pentru a se putea activa, iar pe acel drum ele nu existau, mai scrie Musk pe Twitter. Administrația pentru Siguranța Traficului Rutier din Statele Unite ale Americii investighează și în ziua de azi 28 de accidente care au fost implicate cu modelele Tesla. Cam atât pentru astăzi, noi ne auzim mâine cu alte materiale, așa că stați aproape pe Descoperă Tot. La revedere!